Bun găsit, sunt Cornelia Ionescu de la această oră. Am alți invitați special. Dacă până acum am vorbit despre puterea dragostei, cum aș fi putut să deschid ziua altfel decât cu oamenii speciali de acolo, cu câștigătorii trofeului din sezonul 2, acum am alături de mine doi oameni speciali. Eu și Jador pe am Lino câștigat Golden puterea dragostei. Și pe Jador. Ia uite, da. Bună Lino, bună Jador. Mă bucur foarte mult că sunteți astăzi alături de noi, pentru că m-am întors recent de la mare și... Am văzut, ești bronzat, am vrut să așa, zic. puțin, de față de iarnă când te-am avut aici. Da, iarna era altfel, altfel. Uitați cum arată un brun. Natural, de la sine. Jet, jet. Da, și melodiile voastre, cel puțin melodia voastră, dau moda, Doamne, mi-a răsunat în urechi în continuu, o săptămână, o știu, pe din afară. La pe din afară, la mare. Și felicitări pentru lucrul acesta, pentru că nu este puțin să ajungi acolo sus, să te menții sus și să vă îndrăgească atât de multă lume. Nu? Păi da. Dați moda puțin așa și pentru oamenii de acasă, un pic? Cum să nu? Hai. Hai, Jador, că de fiecare dată când vii la mine în emisiune, cânti un pic. Cum iar? Păi tu cânti întotdeauna. Păi mi-ați dat mâncare și voi vreți să cânt pentru mâncare. Să știți, am să spun. Era foame, i-am dat pizza, l-am mituit și cu pizza și cu băuturi răcoritoare și cu tot. Acum trebuie să mă cânt. Să cânt că n-am primit nimic. Stau și te dublez dacă vrei maxim. Așa. Peșteri pe frunte frumos, așa. Hai. Pentru oamenii de acasă. Da, de la ei. Mă aud oamenii ăștia aici. E, păi tocmai că e liniște să, să fie bine. Pandețolele, toate erfele, 24 de carate, au inelele mele. Zile. Și? Gata. Păi atât de puțin. Asta e doar începutul. Am dat puțină mâncare. Am dat doar o pizza, da. Trebuia să dau mai multe. E suficient, oricum. Oricum, mulțumesc că știu că data trecută mi-ai dedicat melodia asta când am avut rochița un live. Tare, da. Rochița aceea verde. Acum am zis să fiu mai sobră, știam că vii la costum. Eu? Da, să ne acutăm acum. E ca aia când, la clip când nu cântai. A, e strofa mea acum, eu sunt. Da. Lino e în stilul lui, așa, cu ținutele. E golanul ăsta. E foarte bine. Mai e să înțeleagă România hazul ăsta, dar trebuie să facă cine, să dea cineva moda și așa. Na, dacă tot suntem, dau moda, dăm moda și noi. Ți-a fost vreodată greu să fii atipic față de ceilalți colegi ai tăi? Mi se pare să fii atipic, pentru că în România mi se pare că 86% se îmbracă la fel, cântă la fel, vorbesc la fel. Trebuie să fie și cineva care mai schimbă un pic jocul. Exact. Se plictisește lumea de aceleași chestii la un moment dat. E adevărat. Trebuie să fie cineva care să facă o schimbare. Da, să dea... nu la oricine este bine așa. De exemplu, Limul l-am întrebat, bă, de unde ții tu hainele astea? Și m-am zis acolo, de unde și el haine. În afară de faptul că era 600 de euro în tricou. Costă, păi, s-a răzbit. Costă, da. Dar până la investești în tine. M-am dus acolo și zic, dă-și-mi un tricou. Și am tricou din ăsta, așa, cu mânică lungă, gen peste cot, cum are el. Dar nu stă bine deloc, adică... Mi s-a părut că stă bine. Ție, mie nu-mi stătea bine. Și ție stătea bine. Mie nu-mi stătea bine. Jur, nu-mi plăcea. Mă, nu ești obișnuit. Când ești obișnuit într-un anumit stil vestimentar, e clar că bine, ți-e greu. Bine, e mai elegant în general, adică... Da. Da. Trebuie să fie și cineva țiganii elegant. Țiganii sunt în general cu costumul. Nu, dar vezi și costum. Mai rar pe cineva elegant. Ce mă înglitorești. Da. Da. Aici știți că este o emisiune liberă. Suntem într-un studio în care toată lumea se simte ca acasă și poate să se comporte la fel. Okay. Cum ar fi în sufrageria lui. Sau... Da, oricum mă compor peste tot ca acasă. Nu. Dar chiar așa vreau să vă simțiți aici. Și pe Jador l-am avut invitat de foarte multe ori aici la Wowbiz și îi mulțumesc de fiecare dată că este aici. Pe Lino l-am avut la ștafetă de două ori. Păi da. Și înainte nu, și înainte să plecăm am fost. De două ori. De două ori am fost? De două ori, înainte de a pleca în Republica Dominicană. De aceea, dacă tot am prins aici, dumneavoastră știți că eu am o emisiune despre Survivor România și vreau să îl rog pe Lino să vină în fața dumneavoastră, poate cu Cezar Juratinic, pentru că s-a apucat de box. Să zic, da, ia, ce să mai... Da, vin, îmi dați seama, vin cu fratele meu Cezar și facem ce vreți voi. Așa, că tocmai am înțeles că te-ai apucat de box. Da, chiar și azi am fost la Cezar. Da, de ce? Să ne antrenăm, în fiecare. Îți place lucrul ăsta sau pur și simplu e ca o descărcare după ce faci ambele. Îmi place foarte mult și mă și ajută să mă descarc așa de toată energia negativă. Plec de acolo, nu mai am energie nici să vorbesc.
Deci e un double win. Am înțeles că și Emi s-a apucat. Habar n-am, nu știu. Da. Uite, nu. Toată lumea s-a apucat de box. Tu? Eu. Așa, Dor? Eu am un sport preferat. Ce sport preferat? Hai, că-l pomnește pe Linor, să zic. Îmi place foarte mult să mănânc. Să mănânc. Pizza. Îți plac femeile, ție, asta știu. Nu, sunt obsedat de femei. Da. Acum ai mai multe iubite decât aveai înainte de Daumoda? Ai, doamnă, pe bune. Nu știu, că nu le bag în seamă. Eu văd de treaba mea. Asta e prima minciună a emisiunii, hai. Nu știu, nu le bag în seamă. Da, fac sport, mă duc la sală, am fost și ieri. Poate am timp și azi, nu știu dacă am timp. Vorbeam de fete. Păi m-ați întrebat de sală. Prima oară m-ați întrebat de sport. Tu ce sport faci? Păi tu ai zis că ce? Ai zis că îți place să mănânci. Da, era o glumă. Încercam și să fie. Am zis că sportul tău preferat este să cucerești femeile. Nu, nu, ăla e un hobby, cred. Un hobby? A, da, bun, Lino, mulțumesc că mă ajuți, da. Sunt aici pentru tine. Bă, dar nu știu dacă... Poți să închizi vreodată telefonul? Adică, dacă deschizi telefonul, cum face? Țăcăne? Dar ce trebuie să faci cu telefonul ăla? Să intri pe WhatsApp, unde să-mi dai mesaj și să îmi pui piesa. Acum? A ta? Acum, da. În direct, te rog. Așa. Filmează-l și tu, pe vlog, să vadă că... Tu mi-ai dat mesaj și unde ești? Pe WhatsApp. Fratele meu, Jador, aici, de față, care nu-mi răspunde la mesaje, ați văzut, da? Ce frățioare. Da, ce pretenție să mai bau vreo fată care... Dacă mie nu-mi răspunde fratele lui, adică... Da, fratele lui, cu care cântă. E foarte bine. Chiar mă ajută din nou în emisiunea asta. Ia uite. Întoarce-l așa spre ecran. Asta o să fie la Jador pe Instagram acum, imediat o să vedeți. Da. Jador, întoarce-l spre ecran. Băi, Lino cu Mira. Puteai să stai acolo, că vine cu camera. Nu, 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 stai jos. Cea mai bună reclamă mi-o face Jador mereu. E cel mai bun promotor al meu. Nu există unul mai bun. Foarte bun. Foarte asta bun. Înseamnă frăție. Cum ați ajuns voi să faceți muzică împreună? Mă, fii atent. Prima oară am venit eu după Mocanu, că suferea Mocanu după o fată. După Andra. După Andra, nu știu, da. Ce a făcut Andra. Mereu nu știu, suferă după s-a Andra. S-a certat cu ea. Nu, mereu se ceartă, da. Da. Ei, după aia m-am dus după el. El era beat. Era bine, mă. Și era cu Lino, era cătrănit, așa, da. Și m-am dus și eu și m-am bătat și eu. Și ne-am bătat toți trei. Ne-am bătat toți trei și Lino mi-a spus, bă, frate, cum ar fi să scrie Jador și Lino o piesă, oricare. A fost o seama... idee așa, de beție pe mente, mi s-a părut mie și după chiar s-a întâmplat. Și eu am da, zis, da, îți dai așa. Seama, bă... Greu, da, să se întâmple treaba asta, că facem parte, sunt orgolii, principii la mijloc... Și muzica uite, diferită. Amândoi rupeam, dar... Da. Și uite că unde am rupt. Da. Ați rupt împreună. S-au dus orgolile și principiile, pe principii, principii avem oricum. S-au dus... Cumva... Principiile alea gen, eu nu fac exact. Cu manele, nu mă bag la manele. Exact, sau, și, da. Am fost mai departe de niște principii care mi se păreau... Învechite. Învechite, cumva, da. Oricum, gen Lino, toată lumea vede gen doar ca trapper, dar el, dacă îi pui o manea, așa e omul. Adică suntem români, balcani, până la urmă... E normal, dar toți suntem. Pune-mi o sârbă acum, oamenii dar nu-ți dansezi nimeni în picioarele. Asta este problema. Pentru că asta am promovat când am lansat Daumoda, vreau să conving oamenii care oricum ascultă manele, dar se ascund după dege de chestia asta. Zis, bă, știu că 80% din cei care ziceți că nu ascultați, de fapt, bă, ascultați și vă și place și vă ascundeți și mi se pare aiurea. Și a fost așa acest mix? Care a fost o schimbare, oricum, a schimbat în toată muzica. Am dat Moda din ambele puncte de vedere, adică am și schimbat un pic mentalități, am și deschis un drum pe care l-au luat după aia foarte mulți artiști, s-au luat după, da, s-au luat, da, după, da, noi. Da, e un trend. Mă rog, de fapt nu, chiar noi am dat Moda asta în România, putem să, fără nicio un orgoliu, fără nicio arfă, fără nicio îngânfare, chiar am dat drumul la un trend și după aia lumea a sărit. Da, gen să unim două lumi și le-am unit frumos. Da, au ieșit multe colaborări. Am creat o nouă nișă și după aia au ieșit foarte multe colaborări, gen. Da. Dar voi de când vă cunoașteți voi doi? Bun, am înțeles că era Bogdan. Face to face? Lună, da, înainte să facem piesa. Da. Dar și a fost așa o prietenie, acolo, da, pur și simplu. Adică am fost o prietenie forțată, pur și simplu, da. Am fost vibe așa. Da, ne-am prietenit în studio. Că inițial, stai mă, că inițial piesa trebuia să fie cu un băiat și eu am zis, bă, vreau cu Lino. Și am zis, bă, vreau... Și uite ce s-a întâmplat, 56 de milioane mai târziu. Da, cine inițial... era, bă? Cine ar fi fost inițial? Un băiat, un băiat, nu mai contează. Și băiatul ăla, gen, n-a vrut...
o asociere cu tine. Da, exact. Hai să fim sinceri, să le spunem oamenilor de acasă. Și am zis, bă, fii atent, tu ai pierdut un tren mare, rău de tot. Că băiatul nu e atât de cunoscut. Și am zis, ai pierdut un tren foarte important. Dacă auzi. Și... Țin minte și acum, știu da, că mi-a dat deja și acum. Nu, mi-a dat deja un mesaj pe WhatsApp. Vei, când o să iasă piesa asta, o să-și bagi unghia în gât. Și fix așa a fost, da. 56 de milioane. Și când i-am zis lui Alex, poți să sun pe Lino să vină să tragă el, vezi dacă vrea. Și a venit Lino, a tras, cum să nu, tragem, hai! Și în seara aia s-a întâmplat tot. Da. Uite, a fost foarte bine că tu ai fost extrem de receptiv la lucrurile acestea și n-ai fost precum colegul tău, da, pentru că de foarte multe ori se întâmplă în industria muzicală asta. În industria noastră muzicală, managerul nostru, că acum avem același manager, Mădălin Moșoiu, cel mai tare manager din vacanță, acum îl doare la vas, că noi suntem aici muncim. E frumos, așa mai Mădălin. Da. Managerul nostru a fost foarte, foarte criticat și pus la zid de toată lumea muzicală, începând cu toată industria muzicală, tot ce știi tu, că înseamnă... Industrie, radiouri, a fost pus la zid. Dar vrei să te mint, cred că 80% din oamenii ar fi băgat piesa aia peste tot. Și oricum, între timp, chiar s-a băgat peste tot. Și a doua zi, gen toată lumea, bă, frate, chiar e tare piesa aia. Când am văzut că piesa urcă, derupe. De la zi, începea lumea care ne critica să fie din ce în ce mai... Să fie receptivă, da, la piesă. Nu, dar fix aia care ne criticau au zis, bă, chiar da, a fost o idee bună. Nu, că să nu ne critica lumea. Lumea, mamă, ce tare piesa! Dar aia care erau în industria muzicală. Ăștia care erau în industria muzicală. A, mă, frate, cum să faci tu cu manele? Da, da, da. Și după aia, fix... Nu ți-a fost teamă că nu o să mai fie piesa pe radio? Voi vă dați seama cât de... Că o să zic chestia asta, că îmi stă pe suflet. Hai, spune. Cât de nașpa sunt eu, când știu că, bă, muncesc atât de mult, fac niște piese, bă, tari, nu sunt ca toate manelele, și totuși nu pot să ajung pe radio, pur și simplu, pentru că e mentalitatea asta proastă în România. Da. Și piesa mea, Dau mod de arde-mă, baby, și Jale, e la radio în Anglia, în Germania și în Italia, sunt pe radio, ca și cum ar fi la noi la Kiss FM, sunt pe radio, acolo cântă, dar la mine în România, în țara mea natală, unde m-am născut, nu e pentru că sunt țigan și pentru că... Nu, poate pentru că interpretezi un gen pe care unii care conduc astfel de industrie... Pentru că manele, simplu. Exact. Sunt de aceeași părere, sincer să fiu, chiar dacă nu sunt în situația lui, am simțit de mult în situația lui și mă simt în continuare, adică chiar e o problemă mare care din ce în ce mai mulți artiști au început să deschidă ochii și să facă ceva pe niște schimbări. Și nu să se facă prea curând, pentru că așa e România, așa a fost, așa o să fie, dar la un moment dat cei care sunt la putere expiră și ei. Vin alții, trebuie poate, să le treacă timpul și lor. Nu, o să vină alții care sunt mai deschiși la minte și sper să facă niște schimbări, pentru că altfel nu o să evolueze muzica în România deloc. Piesele sunt puse pe la mare, da, peste tot. Da, sunt puse peste tot, absolut, la toate, la toate terasele, toate hotelurile. Dacă mergem la mare, toate cluburile de Naus dau moda de cel puțin 3 ori, o melodie trap de la mine de vreo 3 ori, alte melodii de la Jador, la schimb radiourile nu vor să ne susțină, să ne ajute. Deci pe radio din România nu există melodia, sau pe posturile muzicale. A scos Jador o piesă, o pune odată, mamă ce tare piesa asta. Și atât. Da, e ok, piesa asta o ajunge... Nu o să ajungă în playlist. Niciodată, da. Noroc că avem YouTube-ul și fanii noștri care ne susțin și ne ține acolo sus. Altfel... E adevărat. Uite, există căile acestea pe care ne putem baza. Noi, toți ceilalți care poate nu pot să o iei pe o cale. Pe calea normală, că până la urmă tu ești într-o industrie în care vrei să fii un pion. Important sau neimportant, până la urmă oamenii trebuie să aibă o șansă. Sunt și mulți artiști care n-au șanse, nu numai din muzica pe care o interpretezi tu. Și aici Lino cred că știe, sunt foarte mulți artiști care cântă de 10 ani, de 11 ani și nu intră pe TV și au o frustrare. Seia de care zis acum, au fost 80% din criticii care ne-au comentat, mai ales pe mine, fiind până să scot cu Jador, să zicem că eram... De fapt, oricum, bine, asta e doar mintea lor, artist curat, așa gândesc da, ei. Da, exact. Fix aia au fost cei mai fericiți de chestia asta, că au putut să sară la gâtul meu și să... Serios? Da. Da. Dar sunt foarte multe mentalități greșite, care ne critică și pe mine, dar mai ales pe el, îți dai seama, ai scos cu manelist. Da. Bă, dar asta m-a întrebat la un moment dat Lino pe mine, m-a întrebat o chestie, dacă să o facă. Bă, ce zici, să fac chestia asta și am zis... Bă, frate,
nu mă întreba, că tu ești mult mai șmecher ca mine, gen mai deschis. Eu dacă eram în locul lui Lino, poate nu aș fi făcut cu mine melodie. Gen, el fie Jador și eu să fiu Lino. Poate nu aș fi făcut, că mi-ar fi fost frică de asocierea, de reacții, dar ce zice lumea? Pe mine nu m-a interesat. În general, așa am trăit viața, nu stau să mă bazez și să mă gândesc neapărat pe ce zice lumea. Nu încep o treabă cu oare ce o să zică X. Încep o treabă cu îmi place. Dar n-ai idee câți artiști vor să facă piesă cu mine lumea asta și le e frică de chestia asta. De reacțiile astea, că o să fie bultrăzi. Dar acum să trăiască cu frică, iar voi să fiți fericiți cu piesele voastre. Acum nu mai e cazul, că s-a mai gen am dat modă. Dar tu-l cunoșteai pe Jador, îl văzusei la Puterea Dragostei? Da, știam de normal, era un artist în creștere foarte mare, adică și de la emisiune și de la muzică, adică îl știam, n-aveam cum să nu știu, să fim sinceri. Apropo de Puterea Dragostei, a început un sezon 3, o felicit foarte mult pe Cristina Mihaela, repet, pentru felul în care a reușit să facă o audiență extraordinară. Ieri Canal D a fost lider de audiență. Te-ai mai întoarce la Puterea Dragostei, Jador? Pentru tine Puterea Dragostei a fost o rampă de lansare. Mă și întoarce la Puterea Dragostei, sincer. Așa. Pentru doamna prezentatoare. Deci pentru Cristina, ai auzit Cristina? Cristina? M-a etichetat într-un story. Cred că era doar moda, sigur, acolo. Sau da. Cristina, uite-te acolo, Cristina Mihaela, uite-te pe ecran. Acolo, da? Și spune. E prietena ta? E prietena mea, da. Să-mi dai numărul ei, te rog. Cristina, felicitări pentru modul cum susții activitatea. Abia aștept să vin pentru tine la Puterea Dragostei sau avem o cameră roșie. Ce golan. Da. No, e frumoasă, rău, ești nebun? E foarte frumoasă. Da, și fetele, am văzut că sunt câteva fete, am văzut niște brunete. Niște surori frumoase, așa. Da, eu mereu mi-am dorit să fiu cu două surori. A, așa. Să avem o relație între ei. Glumesc. Nu, sunt frumoase fetele. Oricum, acum sunteți și singuri amândoi. Eu nu sunt singur. A, tu nu ești singur, așa. Cine v-a păcălit? A, uite, ne-a păcălit presa. Aiurea. Da, o să aflu mai multe lucruri de la voi. Aș mai fi vrut să vă mai am aici în studio, dar știu că trebuie să plecați în altă parte și mi se fac semne așa din spate. Vreau să vă mai întoarceți aici la noi. Cu drag, oricând, da. Așa, și Lino și Jador, vă mulțumesc mult pentru astăzi. Și noi. Vă mulțumesc mult dumneavoastră că ați fost alături de noi și ne revedem zilele viitoare cu tot acești invitați care vin la Wow Be Spectaculoși. La revedere!